Salut, veterani mei, și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Full Match Alias. Vom face un quest pe Alias. Ce v-aș ruga acum este să dați un like, un share, să vă abonați cu clopoțel să nu pierdeți nicio notificare de la mine. Haideți să îi dăm biceps. Luați-vă ceva gustat pe acolo. Scad FPS-urile astea, frate, și îmi vine... Și dacă îi pleacă un pumn, să nu se mire Samsung de ce nu mai am tabletă. Samsung, dacă vedeți postarea asta, rezolvați ceva cu FPS-urile. Mă joc standoff și fix atunci când filmez ceva, atunci am scade FPS-urile, îmi cad FPS-urile efectiv. E serioasă treaba și chiar mă enervează foarte mult. Trebuie să-mi iau una nouă. Un Xiaomi Pad 6, vă dați seama ce fain, 120 de FPS-uri în standoff. Și atunci când filmezi, îți dă 90 și ceva FPS-uri, 100 și ceva pe acolo. Nu, e chiar bună tableta. Am înțeles, alți playeri chiar joacă cu ea și sunt foarte buni. Îmi dau clutch. Fii atent ce clutch îi dau. Doar că i-o dat ăla. Nu i-o dat teammates. O să-mi iau skin pe M4. E jale mare pe standoff. E jale rău. Uite ce jale e. Ce făcuși, bă? Hai că nu și noi în 4-1, că nu mai pot să joc cu arma aia. Unul îmi zice voice chat într-o zi, știi? Unul îmi zice, bă, hai voice chat. Da, pe rusă, că prea știu rusă. Știu ceva pe acolo. Bun. Și, bun, am intrat, am vorbit cu el. Și mi-a zis ceva cu nahui și chestii de-astea. Și bă, am căutat pe Google Translate ce înseamnă. De standoff. Rezolvați ceva cu limbajul ăsta. Am băut aimbot, bă. Vreau ca standoff să, dacă înregistrează jocul ceva urât, dacă în jurătură ceva, vreau să dea raport. Că nu-i prea așa. Doar așteptați să vedeți ce se întâmplă dacă stați AFK. S-a băgat un update nou. Doar așteptați. Așteptați doar, vă rog. Nu contează dacă mor. Cu oricât mă am să câștig meciul. Lasă că vă arăt eu altă dată, că mă sunt prea ocupat. Da. Cred că vă arăt acum. Ce se întâmplă dacă stai AFK în standoff 2? Stați să mă pun în pat. Doar fiți atenți.
mi se desface display-ul la tabletă în două părți. De ce, frate, de ce? Nu am făcut nimic, cu ce mi-a greșit tableta asta? Frate, n-ai cum, bă. Hai, da, fecale, sau cum te numești tu. Hai odată, vine. 3, 2, 1... Da, lăsați că vă arăt eu altă dată. Cineva vrea să mă sune pe WhatsApp și știe că mă joc. Am o pompă aici care dau cu picioarele în el, ca să-mi fac aia. Frate, căldură mare, ne-am hot. Mi-s deja topit. Bă, aveți grijă unde stați, atâta vă spun. Aveți grijă unde stați, ce faceți, că e căldură mare. Pe stand-off e distracție mare. Mare update ce s-a băgat aici. Un update mirobolant s-a băgat. Un update foarte fain. O mapă bună, rău. Și trebuie să am mai de grijă ca să nu vină pe la spate. Ma, ce cap i-am dat. Ma! De când am intrat în joc, eu am dat headshot pe loc. Nu știu dacă chiar mări, vedeți voi. Ce fain e meciul de fotbal. Auzi? Auzi? Vecinii toți se bucură, e fotbal aici. Să că mă apuc o criză de râs acum de nu mai mă scap de ea. Sunt foarte nervos, doar că mă comport cât pot eu de calm ca să pot să joc și bine, pentru că a pierdut Franța la meciul cu Spania și eu țineam cu Franța, fiind de Mbappé la națională, care țin eu cu el cel mai mult, Mbappé în viața efectiv. Joacă la Paris, nu la Paris, la Madrid, s-a mutat la Madrid acum. Are numărul 9 pe tricou. Bă, băieți, poate îmi deschid și eu un canal cu fotbal, îmi trag și eu niște filmări pe acolo, vedem noi. Poate în viitor. În care vă dați seama că o să filmăm doar vara pe canalul de fotbal. Acum, nu. Ce workout la mână? Joci un meci de ales competitiv, ești deja în vreo 20 de zile ești de rock, mai ceva. 2-3 zile să zicem. Nu chiar atâta. Prea mă grăbesc. Deci atunci când vorbesc prea mă grăbesc. Cuvintele. Nu mai știu ce să vorbesc. Secta pe loc, te rog eu. Hai mult.
mulți, mă. Ce fățăoare. Ce bacuțit în gură. Oh my god. Bine, bă. Bine. Bine. Umilință. I-am umilit. Fiți atenți. Fiți atenți. Uitați aici, prind. Fără să bubuie. Știți? Bă! Face ca să-mi dau foc. Mă grăbesc pentru că m-am pus să filmez fix când e meciul și vreau să mă uit la meci. Eu sunt cu meciul, frate. Bine, bă! Bine! Oh my god! Mă fac acum de la bronz, 3 bronz, 4 din. Bun, hai să vedem ce primim. Să mă apuc să fac și niște quest-uri. Apucați-vă să faceți toate quest-urile, pentru că nu se știe când se va găta pesul. Favorat acolo undeva. Mama, am făcut level. Bă, ești nebun. Mamă! Bun. Deci o să deschidem cutia asta și dacă ne dă ceva slab, mă arunc pe geam. Vă invit și pe voi. Deci îs fericit acum. Bun. Avem o cutie. Ochii închiși. În 3, 2, 1. Păi lasă-o naibii. Spăra rău de tot, vă. Cât de aproape, vă, cât de aproape. Cât de aproape, vă. Bun, cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like, un share. Să vă abonați cu clopoțel să nu pierdeți nicio notificare de la mine. V-am pupat. Eu am fost veteranul, ca întotdeauna. Ciao.